Bun găsit, doamnelor și domnilor, suntem în direct, începe Reporter TV, îi am alături astăzi pe medicul Răzvan Sokolov, candidat al Alianței USR Plus pentru Consiliul din Iași. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumesc de invitație! Și pe jurnalistul Gabriel Chi, editorul la Reporter de Iași. Salut, Gabi! Bună ziua, bine v-am găsit! Domnule doctor, vă propun să începem discuția noastră pe poate un subiect care nu are legătură cu zona electorală neapărat, dar cred că e cel mai discutat zilele astea, începerea anului școlar, care cumva e programată pentru luni 14 septembrie, da. Nu știu dacă va rămâne sau nu așa, și aș începe discuția cu dumneavoastră, cam care ar fi, din perspectiva noastră, poziționarea față de începerea anului școlar și cum ar trebui să se petreacă ea, dacă ar trebui să... Ca medic, ca părinte, ca medic, da. Exact, ești ca părinte, da. Ce să vă spun? În principiu, există foarte multe imponderabile în momentul în care strângi mai multe persoane și cu atât mai mult copiii care nu au poate aceeași rigurozitate în a respecta niște măsuri când îi strângi la oaltă. Iar din punct de vedere epidemiologic, practic, acest gen de adunări implică un risc de contaminare pe care ulterior copiii, se știe, copiii fac forme mai ușoare, chiar asimptomatice, dar le pot transmite mai departe, destul de ușor, către familie, către cei mai în vârstă, către cei care pot fi mai susceptibili. Deci sunt mai multe probleme așa pe care eu le văd. Deci odată este asta, riscul epidemiologic. Doi, cum stau copiii în clasă. Știu că se spune teoretic o să-și pună măști, o să fie protejați. Bun, există acele separatoare de plexiglas care sunt un fel de amăgire, după părerea mea, pentru că virusul circulă prin curenții de aer. Da? E, un separator de ala, doar dacă îți bagi capul într-o cutie, realmente poate să rămână numai acolo virusul, dar când separatorul are laturi deschise, da, virusul va trece mai departe fără probleme, deci nu reprezintă o siguranță, la fel cum este, de exemplu, viziera sau așa, e aceeași stație. Deci, să ții copiii cu o mască care, probabil că fiind și perioada asta de școală online, că timp foarte multă lume a stat în casă, deci nu au fost obișnuiți. Fiul meu, de exemplu, n-a purtat masă cât a stat în casă, evident. Deci este o perioadă de adaptare, o perioadă de adaptare care nu știu exact cum se va face. Noi ne uităm pe niște indicatori epidemiologice, ale cele scenarii, verzi, galbene, roșii, dar care sunt retrospective. Deci noi ne referim la ultimele 14 zile, cum a evoluat. La situația de urmă cu 14 zile, pe ideea că apar cazurile grave, apare și contagiozitatea mai mare. Dar, din nou spun, este retrospectiv, deci nu-ți folosește în momentul în care trebuie să pui o situație nouă, cum e asta, într-o practică. Nu te folosești de statistica veche, în care erau alte condiții. Dificil, pentru că nu s-au făcut statistici pe colectivități de copii. Statisticile care s-au făcut pe persoane care au plecat la, nu știu, în vacanță sau într-o altă situație. Asta este scenariul verde, ca să zic așa, scenariul galben. Jumate hibrid. În clasă, jumate acasă, sau în fine? Înțeleg că este și tehnic dificil, nu vorbim neapărat de oraș, vorbim de sate și localități mai la distanță. Școlile nu cred că au fost pregătite pentru așa ceva. Problema cu tabletele și cu asta, accesul la internet, practic au fost o promisiune care nu a fost, de câte înțeleg eu, onorată complet. Deci, iarăși, intrăm în niște imponderabile și, practic, asta va afecta calitatea, pentru că deja am trecut printr-o perioadă de școală online, acum, nu știu, vorbim ca părinte, alți părinți cum o consideră, eu nu o consider la nivelul prezenței fizice. E normal, deci copiii s-au obișnuit ani întregi într-un anumit sistem și, dintr-o dată, îi pui într-un alt sistem în care și nouă ne este dificil să lucrăm online, cu atât mai mult copiilor care trebuie să se concentreze pe un calculator, pe văzând eventual și ce este în jur și este mai dificil.
Bun, scenariul roșu cu școală online integral. L-am mai trăit. L-am mai trăit. Probabil că mai putem, mai ales că e începutul anului școlar, deci nu este sfârșitul anului cum era înainte și trebuiau recuperate niște materii. Probabil că scenariul roșu s-a justificat măcar pentru o perioadă limitată, știu, 2-3 săptămâni. Pentru a avea, așa cum spuneam, acel recul de 2 săptămâni. Peste începutul școlii se va suprapune un alt eveniment potențial riscant, respectiv alegerile. Care se petrec în unitățile școlare. Au care loc. Se petrec exact în unitățile școlare și care apar exact la 2 săptămâni sau, în fine, 10 zile, da, 2 săptămâni aproape de la începutul școlii. Adică exact perioada de incubație și de manifestare a formelor mai severe, să zicem, că s-ar putea ca spitalele să fie deja pline de consecința acestui prim eveniment epidemiologic, încât, da, nu, din punct de vedere strict medical, e o situație dificilă, e o situație care s-ar putea să ne dea un pic peste cap planurile de a diminua și a ajunge la un nivel suportabil pentru populație și pentru sistemul sanitar. Da, ne găsim la un factor de transmitere de 1 în continuare, în cele mai multe locuri, și asta înseamnă că nivelul rămâne constant. Dacă nivelul crește, ne vom stabiliza la o altă... Ne putem aștepta din toamnă, toată lumea își pune această întrebare. Noastră, ca profesionist, o creștere din octombrie, să spunem, când se răcește vremea, după 15 octombrie? Bun, în primul rând este o supra-solicitare a spitalului de boli infecțioase, a spitalului de pneumologie, deci acele care deja sunt afectate de către, de către epidemia de COVID. Vor veni celelalte infecții, gen gripă, dar și celelalte infecții. Și toate vor fi percepute tot ca... Și care vor, se vor suprapune, SARS-CoV. Să nu uităm, coronavirus, care este acest... unul din agenții etiologice a infecțiilor respiratorii, inclusiv cum este SARS-CoV-2, dar există și alte coronavirusuri care se pot manifesta. Multe testări de PCR nu diferențiază exact tipul. De-aia și mai apar unele rezultate fals pozitive sau persistente mult timp. Nu este specialitatea mea, dar oricum, din câte am înțeles, există și riscul să intrăm în... într-o zonă gri în care practic să nu mai avem, nu mai meargă protocoale pe care noi cât de cât le-am stabilit în astea 6 luni. Probabil că ca să nu se suprapună toate lucrurile astea, decizia înțeleaptă ar fi fost să înceapă școala la 1 octombrie? Să terminăm cu alegerile măcar? Sau măcar să înceapă într-o formă online până la 1 octombrie pentru toată lumea. Timp în care și școlile au timp să se organizeze, în care vedem care este impactul epidemiologic al întoarcerii lumii din concediu și așa, și am putea să începem și nu cred că s-ar fi pierdut foarte mult, pentru că oricum primele săptămâni sunt mai mult de evaluare, nu se predă foarte mult, în fine. Dar este un scenariu care deja, da, 14 este luni, deja s-a pus în funcțiune. Deci da, presiunea copiilor în primul rând este foarte mare și a părinților. Știu cazuri, chiar zilele acestea, copii care efectiv au izbucnit în hohote de plâns, incontrolabile, aflând că vor intra în seria de seria care stă acasă primele două săptămâni. Deci presiunea socială este mare, vorbim de 6-7 luni în care nu s-a mai mers la școală. Cred că din punct de vedere al interesului guvernamental este să se elimine orice fel de nemulțumire în rândul populației, să nu existe tensiuni sociale. Plus că o putem lua ca pe un experiment cu, să spunem, această formă intermediară în care jumătate vin la școală. Și probabil că după câteva zile, o săptămână, se vor trage concluziile. Știu dacă rezolvă forma hibridă, dacă rezolvă ceva, pentru că, bun, diminuezi aglomerația, dar, din nou, ceilalți factori nu influențezi. Deci, purtatul măștii,
agitația copiilor, expunerea profesorilor, întâlnirea de colectivitate, că sunt numai 18 sau în fine, sau 12, că sunt în jumătate de clasă sau sunt 24, riscul tot riscul există. Este, într-adevăr, să se infecteze părinții, în primul rând. Un act de responsabilitate civică este, într-adevăr, să nu duci copiii să se întâlnească cu bunicii în perioada următoare, până la, cel puțin până la apariția unui vaccin. Dar contactul cu părinții este inevitabil. Și este impactul psihologic de care spuneam, deci și copiii care stau acasă au senzația că ei sunt cumva pedepsiți. Atunci trebuie să vedem, care vor fi efectele după ce copiii vor intra în colectivități. Avem, să spunem, un prim indiciu, încă nu sunt, evoluția este abia incipientă în Republica Moldova, unde a început școala, unde am văzut o știre, cam câteva sute de profesori au ieșit pozitiv. Eu, să spunem, eu nuanța aici, faptul că nu există în continuare o exacerbare a formelor grave, asta mi se pare cel mai important indicator în momentul acesta pentru România și cred că și pentru, Europa. Cu toate astea, din ce am văzut eu din statistici, în Republica Moldova 7-8% din școli ar fi afectate de fenomenul, să spunem, infectării sau creșterii numărului de COVID, în primul rând dintre profesori, pentru că copiii fac forme foarte ușoare, 99% fac forme ușoare. Ori 7-8%, să spunem că ar fi cumva, am putea considera dintre al impactului social și al riscului de sănătate un procent rezonabil, să spunem. Și mai este o problemă în România. Avem iarăși date oficiale ale Ministerului Educației, 250.000 de elevi care nu au acces la internet, nu au tablete. Asta este o estimare, e posibil ca numărul să fie mult mai mare, inclusiv în mediul urban, să fie situații de genul acesta. Avem, o pondere destul de mare a populației în România sub gradul de sărăcie. Și iarăși avem, practic vorbim de circa 7-8%, iarăși cam 3,3 milioane de elevi sunt în România, aceasta este populația școlară, deci 250.000 reprezentate, asta e o estimare, 8%. Și iarăși care reprezintă un eșantion practic de copii practic sacrificați, da? Că s-a vorbit de achiziția de tablete, încă nu s-a concretizat nimic, s-a vorbit de achiziția de măști, iarăși nu s-a concretizat. Nu se pot pregăti într-o lună, adică e... Care e lună? Că suntem din luna martie în situația asta. Avem 8 luni. Da. Inclusiv la Iași, ca... Asta e, nu știu, vreau să sunteți candidat la alegerile locale. S-a vorbit acum o lună și ceva de achiziția de măști, de către primăria Iași, de tablete, de sisteme informatice, acele ecrane care să transmită online. Nu am văzut până acum și mai sunt câteva zile. Nu am văzut finalizarea acestor demersuri, inclusiv la nivel național, aceeași problemă. Acea, nu știu, o întrebare de și de părinte până la urmă. E aceasta o școală sau se face școală sau e o formă de a, nu știu, de a disipa frustrările și ale copilor și ale părinților? Nu știu, poate o măsură curajoasă n-ar fi înghețarea pur și simplu a anului școlar, chiar dacă e cea mai nepopulară măsură posibilă? Bun. Acești copii vor fi afectați în viața lor, în cariera lor, până la urmă? Două săptămâni nu cred că schimbă. Așa cum am zis, primele două săptămâni. Avem deja trei luni și se mai adaugă încă vreo trei. Dar să căutăm soluții în două săptămâni, nu cred că vom găsi. Deci vom fi peste două săptămâni practic în aceeași situație. Dar poate vom avea mai multe date ca să putem decide dacă suntem mai degrabă pentru școala online, mai ales în perioada infecțiilor respiratorii și cele care mai vin, sau trecem într-o formă măcar parțială, adică măcar pe anumite zone să se facă școală normală ca să se vadă un impact. Noi mai lucrăm și experimental în medicină. Nu e foarte frumos să spunem așa, dar asta este adevărul. Uneori ne mai orientăm și din reacția populației sau organismului. Sau... Deci, eu așa aș fi mers, adică aș fi deschis în câteva zone, ca să putem, în zone, de exemplu, evident, care sunt cu incidență mai mică, dar în care avem și condiții să
să asigurăm în caz că apare un vârf de infecție, după care lărgind treptat cercul. Și în speranța pe de altă parte că respectând celelalte reguli se stabilizează și celelalte zone. Vedeți că totdeauna fluctuează. Și noi, când urcăm Iașu, când urcă, când... Când sunt focale la Iașu, când în altă parte, exact. Da. Deci e foarte greu în transmiterea comunitară să spui că asta este o zonă roșie și atunci o închidem pe asta. Ați văzut, s-au închis, dar nu s-au întâmplat nicio minune deosebită. Da. Bun. Haideți să intrăm și pe discuția din zona electorală, să spunem. Sunteți principalul sau unul dintre cei care a realizat programul de guvernare locală, să-i spunem așa, proiectele USR Plus pe zona medicală, pe ce își propune Alianța pentru Iași, nu? Da. Noi, pentru județ, în primul rând, te-am discutat după aceea, dacă vrei, și pentru local, pentru că, într-adevăr, fiind implicat în ambele programe, știu un pic despre ce este vorba. Deci, pentru județ, avem 4 piloni majori. Primul pilon și, în primul rând, să zicem, obiectivul principal este reprezentat de o medicină accesibilă și de calitate pentru ieșeni. Acum, medicina asta accesibilă înseamnă ca fiecărui ieșean să-i fie cât mai aproape, cât mai accesibilă, să zicem, îngrijirea medicală, măcar la nivel primar. Și de aceea, primul pilon este reprezentat de centrele medicale de permanență. Nu știu dacă telespectatorii noastre cunosc foarte multe detalii. Acestea sunt centre organizate de către asociațiile medicilor de familie, deci 5 până la 7, și care funcționează în regim de gardă. Deci, începând de la ora 3 până a doua zi dimineață, este permanent cineva care poate să asigure asistență, nu numai celor de pe lista sa, nu numai pacienților de pe lista sa, oricărui pacient. Și care rezolvă anumite afecțiuni. Și care poate rezolva, în primul rând, poate pune un diagnostic, deci în momentul în care se pune o situație de urgență, el, evident, un medic o recunoaște mai ușor decât e urgență sau nu, da. Dacă centrul de permanență înseamnă inclusiv gărzi de noapte. Da, ora 3 până dimineață. Până dimineață. Așa. În Iași, în județul Iași, există în 2020 19 centre de permanență. În județ? În sau județ, cu tot cu municipiul? Județ, în da. Județ. Cu tot cu municipiul. În municipiul sunt 3 și restul de 16 sunt în județ. Bun. Poate nu spune foarte mult, dar dacă ne raportăm, de exemplu, la alte județe ca o densitate, am calculat la 100.000 de locuitori, noi suntem pe locul 24 în țară și suntem mult în spate, de exemplu, a Timișului, care are 6,3, cred, centre la 100.000 de locuitori, noi suntem la 2 centre la 100.000 de locuitori. Deci, nu mai spun, deși Bihorul este cu 5 și ceva, cred că Gorju este iarăși foarte bine. Deci, sunt zone în care acest sistem a prins și s-a dezvoltat. Asta ține problemă de decizia personală a medicilor de familie. Relativ. Implică și o anumită strategie. Că uitați ce s-a întâmplat la Iași. Pentru că știu că se acceptă decontările. Da. La centru de permanență. E contract cu casa, exact cum avem și noi în spitale pe gardă. Dar la Iași ce s-a întâmplat? Pentru că s-a lăsat oarecum la decizia medicilor de familie. Cum spuneați, spuneam că avem 16 centre în județ. Din acestea, 2 sunt în partea de sud. Dacă luăm axa Iași-Târgu Frumos, 2 sunt în partea de sud și restul de 14 sunt în partea de nord. Deci avem jumătate de județ care practic nu este acoperit de acest sistem. Și de aceea nu este numai inițiativa medicilor de familie, ar trebui să existe o strategie la nivel de județ și, bineînțeles, implicarea autorităților locale. Prin care să li se impună medicilor să asigure de familie, să asigure această permanență? Să impune. Să știți că, de exemplu, poate cadrul legal poate permite acest lucru. Permite, da, sigur. Deci nu trebuie să ai domiciliu în satul respectiv. La Certești, de exemplu, unde am fost ultimul centru de permanență pe care l-am vizitat acum, deci acolo funcționează 2 medici care sunt, într-adevăr, în localitatea respectivă și restul de 3 sau 4 medici vin din Iași. Deci fac o navetă. O dată pe săptămână poți să faci naveta respectivă. Deci la fel s-ar pune problema. Iar beneficiile sunt la nivelul, să spunem, prestațiilor, beneficiile financiare ca să stimuleze sau sunt acestea stimulante pentru medici? Da, ei sunt plătiți cu un salar de fix, de gardă. Exact cum sunt și noi plătiți când facem gardă. Și care depinde în funcție și de centru, în sensul că sunt centrele care
au toate utilitățile, de exemplu, acoperite de autoritățile locale și acolo primesc, cred că, 40 de lei pe oră, iar cele care nu au utilitățile acoperite așa primesc 60 de lei pe oră. Deci decontarea se face la numărul de ore. Decontarea se face la numărul de ore. Și evident se face și o raportare către casă în care se vede dacă există eficiență și în fiecare an se semnează contract dacă centrul a fost eficient. Dar până acum n-au dispărut centre. Deci au crescut. Adică acum 3 ani erau 15, acum sunt 19. Dar din nou spun, nu poate fi lăsat numai la inițiativa medicului, ci și de asta le-am și integrat într-un program județean. Trebuie, există o strategie județeană, există implicarea autorităților locale care pot asigura o serie de facilități, deci spațiu, să pună la dispoziție un spațiu și eventual să preia utilitățile, așa cum spuneam, există cadrul legal să facă asta. Și mai departe, atunci când discuți de o structură județeană, deja poți să te gândești la niște proiecte de finanțare sau deci toate centrele la același standard, pentru că există foarte mari diferențe la Vivolar, de exemplu, există un centru care practic e ca un spital. La Certești este un centru funcțional, dar cu 3 cabinete, cred, care poate să facă și am vorbit cu doctorii de acolo, au făcut, de exemplu, suturi de plăci, au făcut, deci toate lucrurile care altfel ar trebui să meargă până la Iași. Există alte centre... Aici e problema, că aceste centre de permanență chiar să ofere niște servicii medicale care să acopere, să spunem, o plajă, eu știu cât de adică cât... Adică să nu fie un fel de centrală telefonică de chema salvarea de la Iași, nu? Nu cred că este și... Să aibă niște... Ți-ai dat un cui în deget sau ceva, nu știu, mici intervenții chirurgicale. Să aibă un vaccin antitetanic, să aibă un... trusă de mică chirurgie, deci toate chestiile astea pot fi făcute și evident, făcuse în calcul doctorul Orașul de acolo, deci el ca să coase o plagă costă 50 de lei. Dacă plaga respectivă s-ar duce cu salvarea până la Iași, unde ar sta în UPU, ar fi rezolvat și după aceea ar trebui să se întoarcă, cred că măcar de 100 de lei, de 100 de ori ar fi mai scump. Bine, plus faptul că centrul de permanență cumva, fiind în proximitate, îmi cer scuze, vă completez, mă gândesc că ar putea fi beneficiu, ar familiariza practic acea populație rurală, mai ales oamenii mai în vârstă, dar populația îmbătrânită, cu ideea că au un medic la îndemână, poate că s-ar căuta mai des de sănătate, acel medic cât de cât face niște fișe și îl mai ține sub observație, cum mai... Consultațiile ca atare să plătesc. Exact, da, și atunci poate că ar mai crește un pic... mă rog, nivelul de sănătate, cum se spune. Da, deci s-ar putea face și o acțiune, este și o componentă preventivă, să zicem, sau de depistare adică, precoce. Exact, poți depista anumite boli cronice în niște faze exact, nu ar ajunge. Inițiale. Nu, plus o degrevare a serviciului de ambulanță și a serviciului de urgență, nu? Evident, adică n-ar mai veni din tot județul sâmbătă spre duminică noapte sau, nu știu, marți spre miercuri, prin apel la 112 sau cum se întâmplă. Da, deci scopul nostru și proiectul nostru este de a dubla numărul de centre de permanență. Nu vreau să rămânem chiar ca Timișul, dar măcar și mai ales în partea asta de sud să acoperim. Dar care să oferă servicii. Și care să oferă rezolve servicii. Cazuri. Tocmai la asta mă gândeam, că poate un medic care stă în acea comunitate, ajunge să-i cunoască și poate depista, dom'le, du-te și te caută, vezi că ai o problemă urmărindu-l. Nu știu, fă-ți analizele în momentul ăsta. Bine, dacă s-ar putea face și niște analize pe loc, ar fi și mai bine. Dar deci, asta un proiect de finanțare, că asta spuneam, noi putem face la nivel de județ un proiect că de finanțare pentru poți depista niște boli grave în niște centri. Faze inițiale și atunci crește speranța de viață. Calculat, deci le trebuie un electrocardiograf, le trebuie un analizor rapid pentru anumite analize care se pot face, niște teste rapide. Inclusiv test de sarcină, de exemplu, sau test de infecții diverse, de gripă, un test rapid, inclusiv acum că este cu SARS-CoV-2, deci pentru COVID, și orientează, practic, medicul ce face mai departe pacientul respectiv. Da. Deci ăsta ar fi un prim pilon, ca să zicem așa. Un al doilea pilon este reprezentat de spitalele care există în momentul de față în ea și integrarea Spitalului Regional de Urgență. După cum știți, există o estimare că acest Spital Regional de Urgență va fi funcțional spre 2026-2027.
Acum, vorbeam înainte de tablete, nu? Eu sper să nu ajungem la niște estimări tot din astea așa, la care constatăm că de fapt numai 50% este funcțional sau... Deci ar trebui să se implice mai tare, cel mai bine s-ar putea implica Consiliul Județean. Și nu vorbesc numai de spital ca atare, că bun, spitalul se poate aduce, vedem un spital mobil. E vorba de circuite, de utilități și de personal care să acopere acest spital. Și după aceea, după ce începe să funcționeze, el ar trebui să se integreze în sistemul sanitar al Iașului, pentru că altfel toate urgențele o să meargă acolo și o să translăm, practic, știu, Spitalul Spiridon, UPU Spiridon, în Spitalul Regional de Urgențe. Ba chiar va fi mai rău, pentru că fiind regional, o să vină urgențele și din altă parte. Și iarăși, pentru că psihologia pacientului român este că dacă un spital este mai nou, este mai bun, o să se ducă acolo dacă nu sunt filtrați, inclusiv de centrele de permanență de care vorbeam. Ei, și de asta noi considerăm că el ar trebui integrat în sistemul spitalelor din Iași, ceea ce înseamnă integrat, chiar suntem în secolul 21, integrat inclusiv digital. Deci așa cum în momentul de față noi raportăm toate spitalele care suntem în rețeaua COVID, raportăm numărul de paturi, ce cazuri avem deosebite și așa, se poate face un centru integrat și la nivelul județului care să acopere și să dirigeze corect după gradul de urgență cazul respectiv. Și așa cum spuneam, deci facilitățile care țin și de primărie, bineînțeles țin și de Consiliul Județean, trebuie avut în vedere, pentru că zona în care este situat acest proiect nu este o zonă foarte accesibilă, cept în momentul de față, nici din punct de vedere a infrastructurii rutiere și cred că nici din celelalte puncte de vedere, încât va trebui și acolo un efort și vedem că a face un kilometru de drum uneori durează și... Da, va fi o problemă foarte, foarte serioasă asta. Nu știu trebuie făcută legătura, am înțeles că există proiect acum, trebuie făcută legătura cu Rediu, după aia ai de urcat dealul Șorogari, ai de făcut legătura după aia cu partea de est a orașului. Da, sau cu centura, da, să fie și asta. Mi se pare foarte complicat. Este complicat. 2026-2027 optimist atunci... sau... Nu, bine, astea sunt estimările făcute de către finanțator, adică eu nu am acces la toate datele, dar vedeți că transparența nu este punctul forte al administrației în România și eu nu mai știu care este stadiul actual. Mai auzim așa cât de cât că s-a mai făcut câte un contract și cu echipamentele trebuie aduse, trebuie puse în funcție, trebuie verificate și după aceea. Deci nu e simplu să ne vom lămuri cu termenele după intrarea în linie dreaptă a exercițiului bugetar 2020-2027, care va fi de fapt stabilită agenda după 2021, probabil până la jumătatea anului viitor, și atunci vom ști exact pe ce finanțare se mizează. Da, este. Și care vor fi termenele? AXA 1, dacă nu mă înșel, la programul operațional de sănătate 2021-2027, prevede spitalele regionale. Apropo de finanțare, că vorbeam de centre de permanență, dar nu sunt și astea sunt prevăzute astăzi în AXA 2. Deci există și bani pentru chestia asta, că mulți au zis, dar de unde știi că există bani? Declarațiile Ministerului Fondurilor Europene sunt că sunt 4,2 miliarde pe AXA 2, asta care se care privește medicina ambulatorie și de familie, de centre, inclusiv centre de permanență. Bun. Deci ăsta ar fi pilonul 2. Plus spitalele, evident, vrem să le amenajăm, dar la un mod justificat. În momentul de față se fac investiții disproporționate, adică e uneori toți sau marea majoritatea banilor de investiții se duc către un singur spital, celelalte spitale ne putem ține pasul, să zicem, cu aceste investiții, cu explorările și cu toate aceste lucruri. Nu știu dacă există cineva care urmărește eficiența acestor investiții. Iarăși este o discuție. Și aici, iarăși, Consiliul Județean are delegații în Consiliul de Administrație. Eu aș vrea, de prime măsuri, ca acești delegați, după, în fine, schimbarea componenței Consiliului Județean, să cerem să se dea un raport cu
când s-a făcut ultimul audit în spitalul respectiv, ce inițiative au avut dânsii, dacă au avut, poate nu au avut, ce probleme majore consideră că există în spitalul respectiv. Adică Consiliul de Administrație a unui spital este un for foarte important. Dar dacă nu cine să verifice eficiența, domnul doctor? Pentru că mediul spitalicesc și depinde 100% de afinitățile politice, sunt toți în aceeași tabără, nu există niciun fel de rapoarte transparente privind creșterea calității de la un an la altul, a eficienței economice, a randamentului. Nu există niciun fel de explicație dată. Mereu se merge pe bugete din ce în ce mai mari, dar care nu duc, să spunem, la nu știu, o creștere a cazurilor rezolvate. În fine. Da, adică se rezolvă cazuri foarte complicate, ok. Se pot rezolva niște cazuri foarte complicate, dar în spatele lor sunt alte 10 cazuri, în spatele fiecărui caz de ăsta foarte complicat, sunt alte 10 cazuri care suferă. Din dar eu văd o evoluție, să spunem, ci din potrivă. Bine, s-au mai băgat niște bani și erau necesari și s-a mai schimbat condițiile hoteliere. Condițiile și hoteliere. Asta e normal să... S-au mai modernizat niște clinici. Dar și acolo trebuie să fie transparență, știi, și dumneavoastră. Dar nu am văzut, să spunem, că Iașul începe să fie recunoscut pentru rezolvarea anumitor cazuistici sau încrederea dată pacienților pe anumite sectoare. Doar așa, declarativ, în niște rapoarte triumfaliste, dar fără niște elemente concrete. Centre de excelență, deci centre de excelență, care înseamnă că un pacient cu boala X vine de la București la Iași, este adus, pentru că aici este centre de excelență pe România. Așa funcționează în vest. Deci în vest nu ai computer tomograf, RMN, știu ce, robot Da Vinci în fiecare spital, pentru că e absurd, sau în fiecare oraș. Ai câteva centre în care se strâng toate cazurile astea și e eficient economic, pentru că altfel ar trebui să dotezi toate spitalele la același nivel pentru un caz pe an sau două cazuri. Da. Și vă dați seama că toate aceste echipamente, că vorbeam de robotul Da Vinci, da, dar la robotul Da Vinci îl cumperi și după aceea stă pentru că nu ai bani de consumabile. Se întâmplă și asta, sunt foarte scumpe unele. Așa, mai trebuie să fie chiar, ascultați noastră, ar trebui să fie o preocupare foarte serioasă, principala preocupare, cum va fi, să spunem, adaptat, nu știu, calitatea sau cum se va asigura până la urmă calitatea umană la viitorul spital regional. Va fi o mizie importantă pentru că acel spital regional chiar trebuie să devină un magnet pentru regiune, da, pentru regiune, chiar și pentru pacienții din zonele din jur, din afara României. Vă gândiți că practic e primul spital regional. Adică ce se va întâmpla? Vor fi suficiente cadre didactice? Va fi un sistem de evaluare real meritocrației? Există deja liste de așteptare. Auzim și o teorie asta că, din potrivă, șefii de clinici, așa zis și baronii sănătății ieșene, din potrivă, obișnuiți, bineînțeles, cu locurile lor de muncă și cu teritoriile pe care le dețin, între ghilimele, 20-30 de ani, le-ar veni greu să facă această schimbare și, din potrivă, ar face tot posibilul să saboteze sau să întârzie realizarea acestui spital regional. Sau nu știu, încă nu suntem în acea etapă de... Adică eu mă duc la spitalul X, dar... să zice, dacă aș avea finanțare sau, mă rog, chiar și cu decontare. Mă duc din afara Iașului, pentru că atât Mureș, acolo, sau chiar la Viena sau mai știu eu, pe unde, în Germania. Mă duc pentru că știu că acolo există, și mă uit și pe site și văd referințe și așa mai departe, există acei profesioniști cu care oferă niște garanții cu un portofoliu impresionant. Se va reuși acest lucru și la spitalul regional? Păi depinde de nou, de... Mai ales că se vorbește că... Se vorbește, nu știu dacă e o prejudecată asta, se vorbește că cei mai buni specialiști îmbătrânesc și ies la pensie, iar cei care urmează nu sunt la același nivel. Este adevărată și această teorie? Noi avem medici buni, e adevărat că mulți medici au plecat în străinătate, acolo au asimilat niște cunoștințe care la noi poate sunt mai greu de asimilat și ar fi foarte interesant să-i atragem
într-un spital de nivel 3, spital regional, încât eu cred că politica de personal, cine o să o facă, ar trebui spre asta, nu neapărat spre profesorii de care spuneați și care deci repatrierea celor da. Deci, valori de export. Eu așa aș vedea, dar bun. Acum trebuie să țineți cont că spitalul regional, în momentul de față, el ține de minister. Și aici e o problemă, că practic noi încercăm să-l integrăm într-un sistem județean și poate normal ar fi să aibă și Consiliul Județean ceva de spus în administrarea acelui spital regional. Există la Timișoara, din câte știu, spitalul regional de urgență de acolo este în administrarea Consiliului Județean, deci există și posibilitatea asta. Da, sunt multe și o să mai vorbim mult, probabil că mai sunt ani întregi în care o să tot disecăm, dar în fine, în final este bine că există, dar nu este un panaceu, adică nu va rezolva toate problemele sănătății în Iași dacă nu le așezăm într-o structură bine constituită. Și apropo de structura bine constituită, să trec la un al treilea piloan. Deci noi am mers pe valorizarea medicinii primare și am vorbit aici de centre de permanență și medicinii de ambulator. Mai mult acum, în perioada asta de pandemie, ați văzut ce înseamnă atunci când spitalele nu mai pot primi pacienți pentru consultații și așa, practic, se făceau cozile de ambulator la oncologie. Dacă ați trecut prin Policlinica Mare, ați văzut și acolo ce mare aglomerație. Deci noi considerăm că în Iași ar trebui un nou centru de diagnostic de ambulator de tip policlinică, dar nu numai atât. Deci adus la secolul 21 cu tot ce înseamnă circuite adecvate și cu un centru de cercetare, pentru că suntem și centru universitar și aici putem colabora foarte bine cu Universitatea Medicină și Farmacie. Și practic ăsta ar fi un proiect pe care sperăm noi așa în 3-4 ani s-ar putea realiza și ar degreva pe de o parte policlinicile vechi, ar crea un standard mai bun pentru diagnosticul de ambulator. Lumea s-ar obișnui să se ducă, să nu se mai ducă în spital, în triaje ca să fie consultată, ci să meargă la ambulator. Deci asta este un alt proiect la care tot așa am vrea să... Pentru acelea așa zise urgențe ușoare. Urgențe ușoare, simplele consultații sau bolile cronice care trebuie urmărite, la fel. Din nou, dacă construiești de la zero ceva, este mult mai ușor să faci niște circuite. Și nu cred că ajunge cu mult mai scump decât să refaci toate circuitele dintr-o structură veche. Care ar fi diferența față de actuala policlinică mare pe care Iașul o are, nu? Actuala policlinică mare avem este de un 60 loc. De ani. Deci acolo ai, ca să urci, de exemplu, ai un singur rând de scări pe care trece toată lumea. Deci am văzut acum în pandemie, practic, se încearcă o filtrare, se încearcă, după care treci prin holuri în care ai 10 patologii la oaltă. Ai ambulator dacă este nevoie de o internare pentru o transfuzie, pentru alt tratament. Deci este prost organizat. Este organizat prost. Eu cum îl văd, dar bineînțeles că aici sunt și niște arhitecți care trebuie să se exprime. Eu îl văd, de exemplu, format din patru segmente, dacă aveți patru arii distincte, cu intrări separate, cu patologii separate, să nu amesteci copiii cu cu cei care cu adulții sau cu boli cronice și în centru fiind acest centru de cercetare și na, deci eu așa îl văd. Înțeleg, deci actuala clădire politică mare nu poate satisface, să spunem, aceste cerințe. E depășită probabil și moral și ca organ. Construit acum 4 sau 5 decenii, deci evident. Pe principiile de atunci, oricum. Exact, știu că mai sunt niște intrări laterale, mai este o intrare pe centru, adică aia de incendiu. Nu sunt făcute pe circuite, deci pe intrările laterale intră oricine. În dreapta e un fel de intrare spre DSP, în stânga sau invers, în stânga e DSP, în dreapta nu știu dacă e corect comparație, e un fel de bazar medical acolo, mai degrabă. Cam așa, da, și atunci ar trebui un pic organizat. Întrebarea mea, dacă nu poate fi folosită actuala clădire asta, costă ca să o faci, costă că nu. Să folosești infrastructura și doar să schimbi sistemul de management și de organizare. Dacă vrei să pui acolo și sistem de spitalizare de zi, și sistem de diagnostic, imagistic și centru de cercetare, îți trebuie o nouă clădire, nu ai cum.
Ea nu înseamnă că se va desfința sau așa. Ea rămâne ca o anexă, practic, a Spitalului Sfântul Spiridon. Și cred că este bine că rămâne așa, pentru că oricum Spitalul Sfântul Spiridon și el trebuie refăcut și multe din secții ar putea fi trecute în această zonă până când se refac. Plus, după aceea poate fi folosită și pentru paliații și pentru alte probleme care sunt mai stringente și pentru care nu avem în Iași. Deci acesta este un proiect pe care îl veți depune în Consiliul Județean, da? Și îl veți susține. Da. Și credeți că poate fi realizat acest proiect într-un mandat? Așa sper, deci un orizont, da, v-am zis, eu nu sunt arhitect, nu sunt constructor, deci aici sunt și alții care trebuie să se exprime. Dar ideal ar fi să se organizeze undeva în 3-4 ani. Dacă ne uităm la edificii similare, gen spitalul făcut privat, Dăruiește Viață sau cum se cheamă, el cred că a fost realizat tot cam așa în 3 ani. Pe o suprafață oarecum asemănătoare, deci nu cred că va trebui o suprafață mai mare. Deci, prin similitudine, am zis... Bun, acolo a lucrat privatul, mă rog. A lucrat privat, adevărat, dar bun. Eu sper că și administrația noastră se poate eficientiza. Ne puteți spune ceva despre actualul spital mobil de la Lețcani? Să sperăm că nu vor fi blocaje instituționale și că va începe să funcționeze. Va avea un rol benefic? Bun, deci deocamdată l-am așteptat mult timp, e adevărat, și la Elena Doamnă, deci fiind maternitate, sport, COVID, am tot așteptat, pentru că aveam veșnic problemele astea. Spitalele de suport sunt spitale care tratează la bolnavi COVID, tratează alte patologii. Bun, deci noi tratam partea de obstetrică, după care pacienta fiind rezolvată, trebuia să meargă undeva, n-avea unde să meargă. Deci din acest punct de vedere l-am așteptat. Și a venit, în fine a venit. Din punct de vedere al structurii, are, am înțeles, 250 de paturi, 100 de paturi de terapie intensivă. Nu-mi dau seama la câte cazuri avem noi în terapie intensivă, dacă nu este un pic excesiv, dar bun, așa e structura. Asta a fost marea spaimă în România, nu? Când avem, vom face cazuri grave, pe experiențele din Italia, Spania, Anglia, unde au fost cazuri, oameni care au murit cu zile, pentru că nu au putut fi... Dar ne-am trecut deja cumva despre asta. S-au creat circuite. Majoritatea spitalelor există circuite funcționale, pentru că nu au mai apărut incidente cum au fost spitale închise în prima perioadă la Suceava sau când a mai fost. Bun. Mai departe, deci, din câte înțeleg eu, deocamdată va fi o simplă extensie a spitalului de boli infecțioase. Deci, va fi o problemă cu personalul. Dacă cei, am înțeles că e o organigramă de vreo 350 de persoane, de unde vor fi luate de la spitalul de boli infecțioase, dar acolo este și terapie intensivă, este și inclusiv sala de naștere, apropo de noi și așa. Cine va acoperi asta? De unde iei personal? Și nu atât medicii, cât personalul mediu și infirmiere, care oricum sunt în deficit în Iași. Deci până ce va deveni funcțional și la capacitate, va mai trece iarăși un timp. Nu înseamnă că de luni sau de când o să se taie panglica, o să funcționeze cu capacitate maximă, cu eficiență maximă. Deci sunt unele rețineri. Eu ce să vă zic, mai mult de atât, ce o să întâmple după, sperăm să scăpăm la un moment dat și de această pandemie, ce o să întâmple după cu el, iarăși nu știu cum ar putea fi, decât tot ca un fel de tampon sau eventual de mutat în alte părți când apar situații epidemice. Dar sunt un fel de drop de sare. Acum sperăm să nu mai fie situații de astea critice. Da, deci noi îl așteptăm să fie funcțional. Dacă va fi funcțional, va fi bine. Dacă nu va fi funcțional, va fi încă o dezamăgire că... Nu știu, să ne dorim să fie cât mai rău ca să fie funcțional. să vină cât mai multe moli. Da, nu știu dacă... Să fie eficient. Nu, nu eu ca vreau să sper că poate fi cu
cu cheltuieli minime, să zicem, refuncționalizat spre alte patologii, patologii de cronici, patologii de... Da, răspunsul, bineînțeles, e important pentru că se degrevează, într-adevăr, se degrevează celelalte spitale. Parțial, deci... Da, și vom avea, să spunem, modifica asupra anvergurii, amplorii acestui fenomen al pandemiei, cum am spus, începând cu luna octombrie și ne vom da seama dacă acest val 2 va fi ce vorbeam la început cu școlile și cu... va fi mai rău sau nu. Da. Aș trece și la un al patrulea pe lângă, că spuneam că sunt patru. Deci am vorbit despre ambulator, am vorbit despre centre de permanență, despre spitalele Iașului. Și al patrulea pilon este medicina preventivă și depistarea precoce a bolilor. Și astea toate sunt legate, că evident e un proiect relativ unitar. Ceea ce am dorit să facem este un proiect care există în momentul de față, de exemplu, pentru Institutul de Oncologie, caravana oncologică. Deci este vorba de medici care merg și fac screening pentru afecțiunile oncologice în diverse zone ale județului și noi am vrea să extindem acest proiect pentru că pare a fi destul de funcțional. Foarte important. Și să le extindem pe patologiile principale. Deci dacă noi avem cele 6 spitale în administrare de către Consiliul Județean, eu cred că putem colabora cu aceste spitale și să organizeze 5 caravane, de exemplu, pe patologiile principale, de exemplu la noi, cum ar fi pe urmărirea gravidei, știu, boli cardiovasculare, poate să fie pe pediatrie, poate să... Deci, și dacă, practic, am calculat așa ca număr de localități, colaborând, bineînțeles, cu medicii de familie și cu autoritățile locale, noi am putea în 3-4 luni să facem un tur o scanare, da, al județului, după care la 3-4 luni s-ar putea face o nouă evaluare, astfel încât treptat, știu, într-un an de zile să avem o imagine. Deci, practic, să mutați cele 5 spitale în județ. Să le mutăm tot așa la modul depistării și cu situații bune. Așa cum am zis, există acest proiect al Institutului de Oncologie care e funcțional și eu cred că și celelalte proiecte ar putea să fie funcționale. Plus, ceea ce înseamnă educație pentru sănătate. Asta înseamnă, de exemplu, și la școli putem colabora cu Institutul, cu Inspectoratul Județean ca să facem niște ore în cadrul programe, dar bineînțeles că asta depinde de situația epidemiologică, dar oricum, deci fiind un centru universitar, Iașul are potență să dezvolte și această medicină preventivă și noi vrem să o folosim în interesul ieșenilor la urmă toată. La... Da, screening-ul ăsta oncologic, într-adevăr, e mare necesitate în România, pentru că avem o incidență mare a cazurilor depistate în faze avansate. Mă uitam și acum o statistică, dacă e să comparăm cu pandemia COVID, deci avem în jur de 80.000 de cazuri, 83.000 de cazuri de cancer anual în România. Da. În momentul ăsta avem chiar vreo 83-84.000 de cazuri de COVID. Deci ar trebui măcar aceeași. Da, și cu aceeași reacție puternică. Da. 50.000 de decese pe an de cancer. El nu se raportează la cazurile din acel an, dar avem doar 3.500 de cazuri decese pe COVID, iar pe cancer avem 50.000. Deci știm exact că... Este acolo, o problemă. Da, deci... și acolo e și acea speranță de viață care în România este sub nivelul altor țări europene. Asta, dar în general, supraviețuirea la 5 ani pe cancerele depistabile în momentul de față în vest este bună. Adică dacă depistezi precoce, ai o rată de supraviețuire de 90%, oricum spunea și dumneavoastră, dacă ai 80.000 de cazuri, 50.000 de decese, deja înseamnă că depistezi tardiv. Și... Da, 50.000 de decese, aici spune că oficialul, numărul oficial de cazuri prevalent la 5 ani, 2.000 cazuri. Deci tu ai 50.000 cam în 5 ani la 200.000 de cazuri. Da. Deci ai 25%. E o necesitate, e clar. Și sunt țări în care ați auzit poate de cancerul cervical că urmează aproape să fie eradicat în anumite țări, în Australia sau așa. Deci noi discutăm, de-abia discutăm de a face testul Papa Nicolau la paciente. Deci suntem
cam departe. Și să pornim de undeva la nivelul județului, măcar Iași o să beneficieze de, așa cum am zis, de medicii care îi avem, de calitatea de centru universitar și de finanțările care, din nou spun, există pentru acest gen de proiecte. Ok. Bun. Mulțumesc amândurora pentru prezența la emisiune. Mulțumesc celor care ne-au privit. Numai bine tuturor.